Deci din cele două rezultă. Rezultă că 250 pe 9, da, egal cu 23x supra 20, reală de 23 ori x egal cu 250 ori 20, tot supra 9, 23x egal cu 250. Deci ai zis că 23 x pe 20, acestul 9, da, egal cu 250 supra 9, și conform proprietății, prosul metru cum se exprimă, da, înseamnă 23x ori 9, 23x ori 9, este egal cu 20 ori 250. Da. 20 ori 250. Pe 9. Păi nu, a scris numai, tu ai zis 23x. Da. Și sub felul ori 9 și ai pus aici supra 9. Da. Foarte bine. Există ăsta, egal cu ăsta, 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 ăsta. Și e egal mai departe. Și echivalent. Echivalent. Echivalent cu 23 ori este egal cu 5.000 supra 9. Face 5.000, nu? 25 face 50. Și cu 25.000 supra 9. De unde rezultă că e un singur x, x egal cu echivalent. Egal cu... Asta, 4 împărțit la 23, nu? Da. 5.000. 5.000. Supra 9. Și supra... Supra 20. Așa, așa te zic. Egal aici între produseu. Da. Adică egal cu numărătorul este 5.000 de 9 și numitorul este 23. De aici are două lucruri, că x egal cu 5.000 supra 9, ori 1 pe 23 pe 1. 1 pe 23, pe 2 e interesant. A, 1 pe 23. Așa e bine, da? Da. Bun. Deci x egal cu... x egal cu 5.000 supra 3 ori 9, 27, 72, 3 ori 9, 18 cu 2, 20. Deci 3 ori 9, 27, 3 ori 2, 2 ori 9, 18, 207, da? Da. Și acum să împărțim de 5.000 la 207 și aflăm exact prețul care fusese stabilit la început. Ia să facem împărțirea. Pentru împărțirea eu să-și fie tabla. Nu se poate exact, trebuie să vedem cu 10 mari, pentru a fi periodic. A, trebuie să facem împărțirea acum. Spune tu cât de acolo, deci este vorba de 5.000, nu? 5.000, 207. A 207, înseamnă de 2 ori. Și facem până la 114, 6, 9, nu 9, 8, că mi-am purtat-o mai ce a fost 9, deci a venit aici 4, 10, 6, 1 din 9, 8, 1. Rocor 1, 0.
Deci atenție multă. Aici a rămas 9, da? Da. Ai luat 100, o 10 parte din 100, urmă 90, 10 parte din 10, 6 și gata, 7. Și acum merge ca 2 în 8 de 4 ori, 4 ori 7. 4 ori 7, 28. 28. Rămâne 2, 4 ori 0, 0. 28. 4 ori 2, 8. Și 8 din 10, 2. A rămas 5, 3 și nimic. Deci 2 din 5, 2 din 5, 3, nimic. Și punem de la 6 acum. Punem 0. Și merge o dată, e 320 de 100 de aici, ca 3, 2, 3 merge o dată. 27. Rămâne 3, 1, nimic. Și 1. De ce? Da. Rămâneam în comutate. Da. Da? 113, primul 0, merge ca 2, 11 de 5 ori. 5 ori 7, 30. Nici pune 3 și îl dă prin 0 acolo și n-a fost pe acolo. 5 ori 2, 10. Rămâne 5. Da. 0. Nu. Aici. 5 din 10, 5. 3 din 2 nu se poate de multă. 12. Și 3 din 12, 9. Nimic. Și rămâne 95, avea pune încă un 0, dacă trebuie și cu o 10 mare, dar ca preț așa lăsăm aici. 24, eu n-am lătat o problemă gândită de înainte ca să fie exact, ci am dat o atentare și prețul inițial era de 24,15 lei. Deci ce șmecher a fost comercial? A făcut o mișcare, se vindea foarte bine produsul cu 24,15. A ridicat cu 15%, parcă. După ce a ridicat cu 15%, prețul a crescut. Și l-a ieftinit cu 10% și după ieftinire a ajuns la cât, la 25 de lei, da? Ei, dar eu am câștigat 85 de bani. Față de manevra asta. Da. Și unde când am produse foarte multe, tot un câștig. Dar fără să mai atrag atenția, că s-a vândut și a doua oară tot poate de fi. Deci, observați, asta a însemnat varianta a doi. Știm procentul, știm pe Y și aflăm X-ul. Adică X-ul chiar după două manevre făcute. X-ul ăsta a fost după două mani, după ce a fost un pic cu 15% sau ieftin cu 10%. Da, și după aceea am ajuns, ne-am mai galat acolo. Am mătat noi cu Y, relația prețul intermediar, să zic așa. Da, dar vreau și acum să facem a treia problemă. Deci a treia situație, când știm, se dă ce, se dă ce. Și X-ul și Y-ul și ultimul procent. X-ul e egal, Y-ul e egal și procentul, nu știți, pe la sută e egal semn de întrebare. Deci se știe X-ul și Y-ul, se dau X-ul și Y-ul și rămâne problema procentului. Dar relația este aceeași. Hai să procurăm la o problemă. Un produs costă 20 de lei. După ieftinire costă 18 lei. Să se afle cu cât s-a ieftinit, cu cât la sută s-a ieftinit. Cu cât s-a ieftinit, cu 2 lei, să înțelegeți, da? Să se afle procentul de ieftinire. Da? Deci el costa, cât am zis, inițial costa 20 de lei. S-o ieftinim cu nu știu cât la sută, dar știm că se costa acum 18 lei. Da. Să
se întâmplă ce? Pe la sute. Adică, din rația aceea, pe la sute, ori X. E ca cu X, da? Da. Și la noi X-ul cât este? Da. 20. Și încredul cu extinire, 18, nu? Da. Nu problemă. Deci, practic, X-ul e egal cu 20. Și Y-ul este 18. Și acum, spunem că este relație. Deci, rezultă că P supra 100 va crește. P supra 100 ori 20 egal cu 18. Echivalent. Simplifică printr-un 10. 10, chiar printr-un 5. Printr-un 2. Printr-un 2. Și 2 în 10, 5. Deci, ori spui de dată să simplifică pe 20 și 100 pătrat la 20 fac 5, dar e luat așa, printr-un 10, și 10 cu 2, iată, merge printr-un 2 și rămâne sus 1, și jos 5. Pe urmă, pe supra 5. Deci, pe supra 5. Pe supra 5 ori 1, egal cu 8. Egal cu 18. Și deci, pe os, egal cu P egal cu 18 ori 5 supra 1. Deci P egal cu? P egal cu 90. Deci egal cu 90. Deci înseamnă că el, ce a spus aici, că el s-a ieftinit, nu? Da. Dar nu prea îmi place cum să fie 90%. Și s-o ieftine cu urmă de rest. Și a fost X înainte. Și s-a ieftinit cu nu-i bine, ceva din regulă. Trebuie să punem minus. O secundă. Deci, cât reprezintă, cât e procentul din 20 și se facă 18. Procentul este 90%. Da, e bine. Matematic, e bine. Da? Deci, nu că s-a ieftinit. Cât? Care este procentul de ieftinire? Cu cât? Da. La sută s-a ieftinit, da? Deci, repet, așa e la întrebarea. Care este procentul de ieftinire și procentul... Da, avem aceeași relație cu anul cu dar procentul de ieftinire nu e 90, ci 10%. E diferența între 90. Că, practic, noi am aflat 18 din 20 înseamnă 90%. Nu-i problema bine formulată, ce spuneți? Deci, un produs costă 20 de lei. După ieftinire, costă 18 lei. Să se afle procentul de ieftinire. Așa. Procentul de ieftinire, diferența până la 100%. Deci, procentul de ieftinire dintr-o sută, scădem prin 90 ăsta. Egal cu 10%. Deci, procentul de ieftinire egal cu 10%. Dar dacă nu formulam așa problema și spuneam... Adică cât dacă era și 80%, tot scădeam din 100, nu? Da, și tot așa facem. Deci dacă am pus așa problema, cât la sută s-a ieftinit, da? Da. Dar dacă întrebăm care e procentajul de reprezentare, cât reprezintă 18 din 20 la... din 20, procentul de 18 din 20 este 20%. Da. Deci dacă întrebăm așa, cât reprezintă 18 lei din 20? Cât la sută reprezintă? Cât la sută reprezintă 8? A, și noi lăsăm doar 90. Așa, 90. Da. 90%, da? Și dacă procentul de... Dacă se ieftinește, vreau diferența de la 100% cât era înainte. Da? Asta era acolo.
În momentul de față, spunem că la procente, cred că am înlocuit problema. Deci sunt cele trei categorii de probleme. Când se dă procentul și se dă numărul și aflăm Y-ul, când știu procentul și pe Y și aflăm X-ul, și acest problem foarte frumos, și când se dă X-ul și Y-ul și aflăm care e procentul. Unea în raport cu cealaltă. Da? Deci astea sunt cele trei probleme. Acum, trecând în revistă la algebră, ce trebuie să înțelegem? Ca vorbim de mulțimea rațională Q, care am discutat, da? Deci mulțimea Q pozitive, așa e clar, da. Pozitive, și aici am vorbit de fracții, nu? Fracții decimale și ordinare, deci Q. Fracții decimale și sunt două forme de da. Da? Și fracții ordinare. Și aici e vorba de operații cu numere decimale, operații aici, de operații. Adică cum să apun numele decimale, cum să scad, cum se mulțesc, cum se împart. Știi cum, la dreapta se desfășoară pe cursul de virgulă. Da, la mulțire se mulțesc normal și după punem virgula după câte decimale sunt. Și la număr, și la mulțitor și la alte mulțiri, da? La cei doi factori. La împărțire... E un pic mai dificil. Înmulțim cu... dacă... Împărțitorul. Împărțitorul este cu virgulă, înmulțim cu 10. Sau cu 100 sau așa. Pe albii, puțin cu 10 da. Sau 100. Și după facem... După aceea facem împărțirea efectiv, da? Da. Deci asta la operații. La înmulțire, împărțire, la noi scădere, iar la fracții ordinare, da? Deci la fracții ordinare, la operații, trebuie să spunem, pentru adunare scădere, adunare, scădere. Aducem la același numitor. Da. Se aduce, hai să punem un pietruță, se aduce la același numitor. Deapă, da? Să fie clar. Se aduce la același numitor. La plăsire prima valoare inversată. Deci, la mulțire mai bine, hai să vedem. Înmulțire. La înmulțire, numitor din 3 și numărător din 3. Înmulțire. Numărător din 3, numărător din 3. Ei și numitor din 3. Între ei. Se înmulțesc, da? Se înmulțesc. Numărătorii între ei și numitorii între ei. Și atenția la simplificare. Da, și pe diagonală și sub jos, da? Și la împărțire. La împărțire, înmulțim. Prima cu a doua inversată. Prima cu inversată celelalte. Cu a doua inversată. Și a la mulțime. Iar se verifică varianta de poveste. Ceea ce este nou este că am intrat în mulțimea numerelor întregi. Z. Da? Z. Mulțimea numerelor întregi conține pe numele naturale. Și avem și cele cu minus de acum. Da. Și aici, la operații, aici este mare bătaie, bătălie ca să dă, și la operații, deci Z, egal cu toate numele minus 2, minus 1, 0, 1, 2 și mai departe. Și aici, semnele la algebră. Semnele la operația asta, semnele la algebră.
Le-am făcut și le-am refăcut și le-am tot făcut, încât le ai acum pus acolo, le ai pe cățelul tău, te le faci și le vezi. Și aici este momentul de, să spunem, de panică care se trecoare în mintea copiilor, că ei nu pot învăța să-i bage prin viață mecanic și asta e mare putere. Dar după ce se repetă și se înțelege, unde se reprezintă aceștia cu minus, ce se face? Da? Vine automat chestia asta. Dar, atenție, nu vine la început mecanic. La început mecanic obosești tot cercând mecanic. Dar așa îți spui, prieteni și dușmani. Da. Dacă înțelegi și înseamnă prieteni, sunt la fel. Dușmanii unde se încontra. De acum, la adunare prietenii, să adună între ei și să desem lor comun, doar de creștere putere. Deci la, dacă sunt dușmani, la adunare se vede. Deci la adunare, dacă sunt unul așa și unul așa, Domnul e cel puternic. Da. Sunt desemul cel mai mare și nu se scapă. Da. Se luptă între ei și se scapă din cel mai mare în cel mai mic. La scădere. Tot aceea, la scădere, nu mai face distinție. Da? Iar cât privește înmulțirea, dacă sunt prieteni, obține plus, sunt dușmani, minus. Și împărțirea la fel. Mulțirea și împărțirea asta la fel. Așa. Eu zic că cu această recapitulare făcută, pentru materia în care o aveți pe semestru 2, am cam pus la punct. Da. Da? Și acum să încercăm la geometrie, să vedem ce ne putem face, să oprim fișierul ăsta pe algebră. Sau să fac eu așa. Da, hai să o oprim. Păi, o trecătoare. O trecătoare, da?